Ce e aici, căpățânoșilor, a? Ia să ce faceți, a? Te-ți dai căpățânoși. Gata, hai sus, hai sus, hai sus, hai sus, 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 sus aici, sus aici, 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 aici. Dar nu mușca, mă, căpățânoși, titiam. Ce faci? A? Dulei, dulei, vesteți duleie. Nu mușca. Frumos? A? Ești frumos, ești. Ești de la buța, de la buța. De la buța. Pedalez, a? Pedalez, a? Pedalez, a? Unde ai plecat? Hai sus, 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 mă. Lasă papul în pace. Tu lasă papul în pace. Morgana. Morgana. Morgana, dar nu mă mușca. Să fie problemă dacă mă muști. Și neagă în cerugărie. Ce ai cu faptul? Hai încoace. Rengar, trece încoace. Leneșule. Ești leneș. Leneș, lenește, te dai la boască pe tine. Hai sus, sus, sus aici. Te scutura. Hei, lasă șiretul în pace. Ne-ai desfăcut șiretul, ne-ai desfăcut șiretul tu. Tu ne-ai desfăcut șireturile tu. Du-l la el, la basc. Uite, ce mari sunteți.